Bun, da. La Ortișara 2023, cât e azi? Nu știu. 12. 12 martie. Crap, să vedem ce crap e. E crap de crap. Crap mare, nu. Crap mare, frumos, da? Crap mare, frumos, mă. Crap român, crap comun, sau cum îi zice. 5-6 kg. A noastră. Țineți camera. Gata? Am oprit-o. N-am oprit-o. Hai la saltea. La Ortișara, crap, 2023, Hai la 12 martie. Hai odată la Hai. Hai, mă. Hai. Băi, Ioji! Zale mare, hai. Nu puteai trava. Nu mai înjura, mă. Jur. Bă, ăsta e nebun, mă. Păi pescar nu-i nebun. Bine, dacă omul e pescar, e nebun, na. Fain. Ei, vreo 4 kg. Ăsta îl dai cu salteaua jos, știi? Da. Îmi dau frumos așa. Ține un pic. Vezi că calci pe... Ține așa un pic. O, fută dracu cu înregistrările. Na, hai. Uite ce fain. Stai că s-o și dezghețat. Nu e bani. Pune-l pe salteaua, lasă-l. Da, așa. Uite. Vezi? Da, se vede. Bun. Bun. Așa.